Hei prieteni și bine ai găsit la un nou video. Astăzi o să ne uităm câte stai point-uri o să ne dea la sezon. Să mergă puțin la dăm puțin mai încet, că se aude prea tare muzica. Ok, acum eu cred că sunt pe contul mare. Ia să vedem. Asta e contul mic, mi se pare. Ok. Bun. Bun. 890. Bă, nu mi-a scăzut mult, mi-a scăzut... A, ba da, mi-a scăzut mult. Hai să vedem. Ia să vedem noi ce avem aici. Win big game. Nu. Acum. Deci defeat nu o fac. Fac doar asta cu Bea. Ok. Acum ne uităm pe shop să vedem ce avem. În ce sfârșim? Să vedem ce ne picăm. Bun. Și pentru voi o să deschid un big box. A, două. Nu e nimic. Perfect. O să pun pauză și o să revin pe contul mare. Ok. Aici cred că... Nu știu cât o să-mi dea, dar cred că o să-mi dea mult. Da, știu, mi-a picat Leon. Deci, hai să vedem. Vă las aici. Eu mă duc, mă plimb și lasă și vă cât îmi dă. Băi, du-te! Bă, 2130! Wow! Wow! Hai să ne uităm pe aici să vedem. Deci pe 29 de brawler am. Păi, du-te, mă! Hai să stați un pic să fac un screen. Ok. Am făcut? Băi. Wow. Chiar. Wow, bă. Foarte tare. Deci. Mamă, câte trofee mi-a scăzut. Băi. Băi, câte trofee mi-a scăzut. Nu o să cumpăr de astea, vreau să țin pentru Mecha Bomb. Ok. Ați văzut brawlerii care am avut. Uitați aici, am un Leon. Și uitați câte trofee am avut. 16.246 de trofei. Pe contul ăsta. Ok, o să mă joc. După ce închid filmarea. Hai vedem la misiuni. Ok. O să joc cu... Nu, o să joc doar la Balba, la atâta. Del Hill, adică o să joc, da. Am înțeles. Și... Bun. Cam atât cu acest video. Eu sunt Andrei Gamer. Gamer. Și ne vedem în data viitoare.
dați un like că mi-a picat 2000 de stai point-uri. Eu am votat de Gamesh. Ne vedem data viitoare. Pa!